Salutare toată lumea, eu sunt Damian și bine v-am găsit la o serie nouă pe care o să fac în fiecare săptămână. Provocarea săptămânii ați dat voi să mănânc făină. Bun, să vă arăt acum făina. Este făina albă de grâu. Bun, să umplu asta. Bun, am umplut-o cu făină. Acum o să mănânc. Imediat. 3, 2, 1. A venit o muscă. Nu vreau să mă întrerupă din film asta. Bun. Începem. Dacă aș simți gustul care l-am acum în gură. Deci are lui boza. Bun. Și așa vă rog frumos butonul de like. Dar să mai fac provocarea săptămânii pentru că mă chinui foarte mult și nu mai pot să vorbesc. Bun, pa, pa!